Știți care este diferența dintre furtunul galben și furtunul roșu? Și ce funcționalitate are fiecare dintre acestea? Dar dintre butonul roșu și butonul negru. Diferența dintre furtunul galben și furtunul roșu este reprezentat prin acest plastic care are totodată și rol de capac în cazul în care remorca este deconectată pentru a nu intra mizerie înăuntru. În cazul în care unul dintre cele două plastice lipsește sau chiar amândouă, diferența dintre furtune pentru a nu le conecta invers este acest pin de siguranță care se află pe furtunul roșu, atât la capul de cuplare al furtunului, cât și la capul de cuplare al camionului. Diferența dintre funcționalitatea furtunului roșu și a furtunului galben este următoarea. Furtunul roșu alimentează remorca cu aer sub presiune de la camion. Prin urmare, atunci când doar furtunul roșu este conectat și furtunul galben nu este conectat, remorca nu are frâne, adică nu este acționată de frâne atunci când acționăm pedala de frână a camionului. Iar în momentul în care conectăm și furtunul galben, atunci orice frână care este acționată pe camion se va transmite și remorcii, atât frâna de serviciu, cât și frâna de mână, frâna de staționare. În ceea ce privește cablurile electrice, la acest model de remorcă avem doar două. Unul dintre ele având 7 pini și acesta este ABS-ul. Acesta cu 7 pini îl vom întâlni la toate tipurile de remorcă. Iar celălalt, care are 15 pini, acesta este sistemul de iluminare al remorcii, în ceea ce privește stopuri de frână, ceață, lumini de lucru și așa mai departe. La acest model de remorcă este alcătuit dintr-un singur cablu cu 15 pini. Dar sunt și remorci la care partea electrică este constituită din două cabluri mai mici cu două ștechere, unul alb și unul negru, care se introduc în prize separate la camion. Și această remorcă, la fel ca orice autovehicul, are două tipuri de frâne. Frâna de mână și frâna de serviciu. Vom începe cu frâna de mână. Așa cum ne-am obișnuit deja, frâna de mână este simbolizată cu roșu de litera P, parking, parcare. În momentul în care butonul este apăsat, înseamnă că frâna de mână este dezactivată. În momentul în care noi tragem frâna de mână, la fel cum se și aude trag frâna de mână, se va activa frâna doar pe puntea din spate a remorcii. Cea de-a doua frână a remorcii, așa zisă frână de serviciu, este cea care acționează pe toate roțile, respectiv pe ambele axe, astfel că, la fel cum este simbolizat și aici, în momentul în care tragem butonul afară, se va activa frâna atât pe puntea față, cât și pe puntea din spate. Aceste două butoane, reprezentând atât frâna de mână, cât și frâna de serviciu, ele acționează la fel, după cum vedem și în simbolurile respective. În momentul în care ambele butoane sunt apăsate, frâna este dezactivată. În momentul în care tragem butoanele în exterior, frâna este activată. Atât frâna de serviciu, de pe toate roțile, cât și frâna de mână, care acționează doar pe puntea din spate a remorcii. Acum că am învățat ce rol are fiecare cablu, fiecare furtun, dar și butoanele de frânare a remorcii, nu mai rămâne decât să facem o conectare și o deconectare, urmând pașii corespunzători. Pentru deconectare vom urma 4 pași principali, și anume: pasul 1. Se trage frâna de mână. Pasul 2. Se pune cala la roată, cu partea curbată către roată și cu partea dreaptă spre pământ. Se pune puțin în exterior pentru ca șoferul să o vadă în depozit. Cala se pune tot timpul la axa din spate pentru că este fixă în funcție de panta terenului, în fața sau în spatele roții. Pasul 3. Se deconectează furtunele de aer și cablurile electrice.
și se așează peste proțap, astfel încât să nu atârne cu capetele pe jos. Pasul 4. Se ridică maneta pentru decuplarea remorcii, iar pinul de verificare rămâne afară. Prin urmare, bolțul este ridicat și remorca este deconectată. Nu mai rămâne decât să detașăm camionul față de remorcă. În ceea ce privește conectarea remorcii, în primul rând, trebuie să poziționăm camionul pe aceeași linie cu remorca, deplasându-ne cu spatele până la 1 metru față de proțap. După ce am păstrat puțină distanță între camion și remorcă, revenim aici și ridicăm bolțul de cuplare prin ridicarea manetei, iar pinul rămâne afară, ceea ce ne indică că bolțul este ridicat. Următorul pas, și unul foarte important, este dezactivarea frânei de pe axa față a remorcii prin apăsarea butonului negru, prin care noi oferim flexibilitate proțapului. Acum că am dezactivat frâna de pe față a remorcii, trebuie doar să ne asigurăm că proțapul este la același nivel cu cupla, dar și este și pe aceeași direcție. Astfel, reducem riscul distrugerii cuplei în cazul în care șoferul nu vine pe direcția proțapului. În continuare, ne deplasăm ușor cu spatele până în momentul în care simțim că am atașat remorca. Se poate întâmpla ca pinul de verificare să nu sară din prima, iar pentru asta este necesară deplasarea ușoară a camionului în față sau în spate, provocându-i un joc mic, astfel încât acesta să sară în interior, ceea ce ne confirmă că bolțul a coborât de tot, iar remorca este cuplată. După ce ne-am asigurat că remorca s-a cuplat corespunzător, trebuie să conectăm cablurile și furtunele. Este recomandat să se înceapă cu furtunul galben, care activează și frâna remorcii, dar aceasta fiind deja înfrânată, iar remorca este deja cuplată la camion, se poate începe în ordinea în care este mai ușor. Astfel, începem cu cablurile electrice care sunt de desubt, după care continuăm cu furtunele de aer. Ca să putem pleca de pe loc, îndepărtăm cala de la roată și o punem în locul special amenajat, după care nu mai rămâne decât să dezactivăm frâna de mână a remorcii prin apăsarea butonului roșu. Acum, conectarea remorcii este perfectă, ne putem deplasa fără probleme. Numele meu este Mihai Pleșa și sunt trainerul de la Autorecruit. Sper că acest video să fie de folos atât șoferilor începători, cât și celor cu experiență.